E frumușel, nu? E frumos, Darius, nu? Îl mângâi? Opa! Lasă să interacționeze cu fata. Copii, adică. Uite, avem balonul rachetă. Ce culoare vrei să place ție cel mai mult? Negru, uite, avem o culoare neagră. Îl iei și pe el cu tine? Îl iei și pe el? Darius, te duci cu fata? Te duci cu fata? Cu Maia. Darius? Vrei să ieși? Opa, să... Vrea și băiatul? Și facem o urare la mulți ani, dacă știm și în engleză aia cu happy birthday. Ia uite cu biciul și... Da, și cu Maia. Da. Ia, hai cu mami. Ia, du-te cu mami, ia. Darius, ia vină încoace. Ia. Ia uite ce are tati. Ia uite ce e aici. Ia uite aici, Darius. Ia uite în partea asta. Ia uite. Uite băiatul. Uite băiatul. Uite băiatul. Maia, cam de vreme umbli. Nu? Maia, vrei să joci cu Darius? Ia, ia să ne Lasă, lasă să vedem ce face mama. Vreau să văd ce vrea să facă cu triunghiul. Ia uite ce face Maia. Ce dragă, parcă nu prea-mi convine nici. Mai sport, mai. Ce faci? Mai vecine. Ia uite, mai vecine. Ai dat noroc? Mai vecine, mai. Nu ai tu. Acolo nu e, acolo e cât mai vecine. Nu? Vedeți voi distracție peste încă vreo 6 luni. Da? Acum încă așa, peste vreo 6 luni. Am rămas, când am văzut asta spriza, eu m-am, da, eram albastră. Hai, mămică! Ia uzi! Hai la mami! Darius! Darius! Hai, vine la mami, repede! Hai, vine la mami! Hai, vine la mami! Hai la mami! Hai, vine încoa! Te-ai blocat acolo? Ah, ce drăguț! Hai să găsim un balon. Vrei să găsim un balon? Uitați cum facem! Vă alegeți cu toții ce culoare vreți voi de aici. Mică cel.
Sunteți cu mai mare. Alegeți ce culoare vreți. Capul, două picioare. Încă două picioare. Face și coada. Prinde soare și ai grijă. Hai să scot și camerele de luat vederi și tot ce-i trebuie, nu? Ia uite ce baloni. Ce alegem noi? Ia. Ce alegem? Ia. Bravo! Bravo! Și încă unul. Nu e tot ce cere, e o mâță. Bravo! Hai că, uite, e... Hai, spunem ce vrei. Nu vrei balon? Hai, ia alege aici un balon. Alege un balon, mamă. Ia alege și tu un balon. Alege unul. De care vrei? Roșu? Vrei roșu? Ce culoare vrei? Alege unul. Asta e mică de data. Ce vrei? Ăla-l vrei? Ăla-l vrei?